Dacă te doare spatele de la stat prea mult la birou, îți arăt 3 poze care fac minuni în mai puțin decât 10 minute. Stai cu mine până la sfârșit, dă like și un follow. 1. Cat cow sau postura vacă-pisică. Încheietura în aceeași linie cu umerii, iar șoldurile în aceeași linie cu genunchii. În vacă inspir, arcui spatele, scoate pieptul și privește în sus. În pisică expir, rotunje spatele, bărbia la piept și privești spre abdomen. 2. Paschimottanasana. Te apleci din șolduri peste picioare întinse, poți prinde tălpile, gleznele, picioarele sau genunchii, menținând spatele tot timpul drept și respirația lină. 3. Low lunge. Adu un picior în fața genunchiului. Genunchiul din spate este pe saltea cu degetele întinse. Coboară șoldurile ușor spre saltea, activează abdomenul, alungește coloana. Opțional, ridică brațele deasupra capului pentru a intensifica întinderea șoldului. Dacă vrei o viață fără dureri de spate, vino la clasa mea de yoga în fiecare zi de marți de la ora 19 în studio Usana în centrul Clujului sau online. Aștept mesajul tău pentru înregistrare. Ne vedem acolo!